Salutare și bine ați venit la Recenzii Motorsport! Astăzi vom discuta despre sesiunea de calificări de pe circuitul Portimao, situat în regiunea Algarve din Portugalia. Să ne reamintim că în debutul sezonului am avut parte de o surpriză, Max Verstappen obținând atunci prima poziție pe grila de start pentru cursa desfășurată în nocturna din Bahrain. În a doua cursă, la Imola, Hamilton a fost cel care a profitat de inexactitățile piloților Red Bull și s-a calificat în pole position, urmat îndeaproape de Perez și Verstappen. Ca întotdeauna, dacă sunteți noi pe aici, nu uitați să vă abonați, dați un click pe clopoțel ca să primiți notificări atunci când încarc un video nou și dacă lăsați un like sau un comentariu, v-aș fi recunoscător. De asemenea, dacă vreți să vedeți rezumatul calificărilor, de cum va fi disponibil pe canalul oficial de Formula 1 YouTube, voi pune în descriere un link și puteți să-l vizionați în cazul în care nu ați urmărit transmisiunea în direct. Trebuie să recunosc că nu am văzut mașinile Mercedes ca favorite la pole position în acest weekend, dar la finalul calificărilor, Bottas a devenit al treilea pilot care va pleca din pole position în acest sezon în tot atâtea curse. Nu cred că a făcut cel mai bun tur al său, dar a fost suficient pe traseul portughez, un traseu care s-a dovedit dificil pentru majoritatea echipelor. Pe parcursul întregului weekend, piloții s-au plâns de lipsa aderenței și dificultatea aducerii temperaturii în pneuri. Cel mai bun timp din Q3 a fost de fapt obținut de Verstappen, dar din păcate pentru el și fanii lui, timpul a fost șters pentru încălcarea limitelor traseului. Limitele traseului, care în ziua de sâmbătă au fost modificate, astfel încât acestea au fost urmărite în majoritatea locurilor unde ar fi putut face o diferență. Am avut o cursă influențată în acest sezon prin nerespectarea acestor limite. Sincer, nu am nimic împotriva acestor limite, dar schimbările acestora peste noapte sau chiar mai rău în mijlocul cursei, cum a fost în Bahrain, sunt total nepotrivite pentru o competiție atât de precisă precum este Formula 1. Revenind la Bottas. Acesta a avut parte de un tur curat, fără a fi un tur excepțional, dar pentru 0,007 secunde, adică 7 miimi, a fost suficient pentru a obține pole position în cursa de duminică. Pe locul 2 a fost clasat Lewis Hamilton, astfel încât Mercedes monopolizează pentru a nu știu câta oară prima linie la startul unei curse de Formula 1. Pe locurile 3 și 4 s-au clasificat piloții Red Bull, Max Verstappen și Sergio Perez, amândoi fiind dezamăgiți la sfârșitul calificărilor. În spatele piloților Red Bull, Sainz își învinge pentru prima dată în acest sezon coechipierul în calificări și dovedește încă o dată că se poate adapta foarte rapid la schimbări de regulament, echipe, fiind unul din piloții care a schimbat deja 4 echipe și de fiecare dată acomodarea a fost extrem de rapidă. Să nu omitem faptul că Leclerc este foarte potent în ziua de sâmbătă, dar astăzi a trebuit să mulțumească cu locul 8, deoarece în spatele lui Sainz s-au mai aflat și Ocon și Norris. Dacă prezența în Q3 și o clasare onorabilă nu este deloc o noutate pentru Norris, cu siguranță pentru Ocon este. La capitolul știri, săptămâna aceasta, spuneam că Alonso a avut numai cuvinte de laudă pentru coechipierul său și, știind istoricul laudelor pe care Alonso le-a avut de-a lungul timpului pentru foștii săi coechipieri, am fost cel puțin surprins. Se pare că Alpine a făcut ceva modificări în pachetul de concurs, modificări care s-au pretat deosebit de bine pe stilul de pilotaj al francezului și acesta nu a dezamăgit. În poziția noua s-a clasat Gasly, o clasare bună pentru Pierre. În poziția 10-a, calificat în Q3 după o lungă pauză și învingându-și coechipierul pentru prima dată în acest sezon, Sebastian Vettel. Sunt plăcut surprins de prezența germanului în Q3, pentru câteva momente părea că are șanse să situeze chiar și 1-2 locuri mai sus. Dar până la urmă, locul 10 pentru Vettel este un motiv de bucurie pentru Aston Martin și pilotul german. Russell a obținut poziția 11 în grilă, el fiind mulțumit de acest rezultat și de performanța monopostului, sperând la 1-2 puncte în cursa de mâine. 12. Giovinazzi. 13. Alonso, loc ce
probabil este o mare dezamăgire pentru spaniol, în condițiile în care Ocon e pe locul 6. Echipa Alpine pare să fi făcut pași uriași în dezvoltarea monopostului față de începutul sezonului, dar să nu ne grăbim și să vedem și ritmul în cursa de mâine. 14, Tsunoda, 15, Raikkonen, ceea ce face ca juniorul Formulei 1 și decanul acesteia să plece unul după altul în cursa de mâine. Pozițiile 16 și 17 sunt surprizele neplăcute ale acestei sesiuni de calificări. Ricciardo și Stroll nereușind să obțină calificarea din Q1 în Q2. 18 Latifi, 19 Schumacher și 20 Mazepin. Cred că aceste locuri vor fi rezervate în mare parte acestor trei piloți în această ordine. Înainte să ne mutăm la rezumatul calificărilor, aș dori să discutăm despre cât de aproape a fost Hamilton de pole position-ul numărul 100. Faptul că Hamilton este atât de aproape de acest record încă mă uimește și șansa pe care a avut-o în acest weekend la pole position s-ar putea să fie rară în restul sezonului, monoposturile Red Bull fiind evident mai rapide în calificări. Echipa austriacă a pregătit monopostul perfect, dar, ca întotdeauna, Mercedes a avut noroc. Verstappen și Perez nu au reușit să producă turul perfect de care aveau nevoie. Cei de la Mercedes au obținut cel mai bun timp și rid pe anvelopele medii, o situație rară întâlnită în calificările unui mare premiu de Formula 1. Consecvența și obținerea unui tur curat au fost de fapt regulile acestui weekend și cei de la Mercedes au fost cei care au reușit să țină monopostul în limitele traseului, fără greșeli până acum pe parcursul acestui weekend. Dovada că Red Bull a avut mașina de învins a fost evidentă în starea de spirit a piloților de la sfârșitul calificărilor. Verstappen era furios pe greșeala din primul stint din Q3 când a obținut cel mai bun timp, cu 30 mai rapid decât timpul de pole al lui Bottas. Pe cât de nervoși erau piloții Red Bull, pe atât de joviali și încântați a fost Hamilton și Bottas. Zâmbeau, râdeau, erau fericiți. Monopostul Mercedes cred că este cel mai rapid în ritm de cursă, mai ales la Portimao pe anvelope medii, iar plecarea din prima gliră a săgeților argintii promite o victorie facilă a unuia dintre cei doi. Revenind la desfășurarea calificărilor, în Q1 am avut parte de două surprize, aș spune majore, Daniel Ricciardo și Lance Stroll, fiind eliminați și nu datorită traficului sau neatenției echipelor, nici măcar datorită erorilor de pilotaj majore, ci pur și simplu cei doi piloți nu au reușit să se adapteze traseului din Algarve. În Q2, Tsunoda a lăsat impresia că a învățat din greșelile făcute în calificările de până acum și probabil așa este, deoarece nu a mai forțat, dar asta l-a costat posibilitatea de a se califica în Q3. La sfârșitul antrenamentelor premergătoare calificărilor, cei de la F1 TV estimau că Alonso și Ocon au monoposturile pentru a obține o clasare pe a treia linie la start, cei mai buni în spatele vârfurilor de performanță Mercedes și Red Bull. Cu toate acestea, Alonso nu a reușit să facă pasul în Q3, mai mult a fost învins de Giovinazzi și Russell. Russell, care a fost la doar 500 de calificare în Q3, fiind foarte aproape de a elimina și al doilea monopost Alpha Tauri în Q2. Din păcate pentru britanic, nici de această dată nu a reușit, Q3 fiind o necunoscută pentru el în acest sezon. Tot la sfârșitul Q2, deja Ocon prefigura o surpriză plăcută, el ocupând locul 4 cu un timp mai mult decât promițător. Mercedes a reușit să obțină cel mai bun timp al weekendului, tot în acest Q2, dar pe pneuri medii, pneuri pe care monopostul german reușește să performeze excepțional. Se pare că pneurile ceva mai dure și monopostul Mercedes 2021 se înțeleg de minune, în timp ce cei de la Red Bull au reușit să se înțeleagă foarte bine cu pneurile mai moi. La debutul ultimei părți a calificărilor, mă așteptam ca cei de la Mercedes să iasă iarăși pe pneurile medii, având în vedere timpii obținuți în Q2, dar logica echipei a învins și au ieșit pe traseu pe compoziția cea mai aderentă disponibilă și au stabilit timp decenți în prima ieșire pe traseu. În timp ce piloții Mercedes au pus pe tabelă timp rezonabil, cei de la Red Bull, dorind să demonstreze probabil superioritatea monopostului, au făcut tururi extrem de rapide, dar dezordonate
ceea ce a dus la ștergerea timpului lui Max și, din cauza greșelilor, Perez a obținut un timp dezamăgitor. În a doua ieșire, tehnicienii Mercedes au făcut ceea ce trebuia să facă probabil din startul Q3, au montat anvelope cu banda galbenă, anvelope cu care monopostul Mercedes se înțelege de minune. Exact în acele câteva minute, vântul s-a întețit pe traseu, temperatura asfaltului a coborât cu câteva grade, factori ce au dus la imposibilitatea de a mai pune în pericol timpii obținuți în prima parte a Q3. Astfel, istoria a fost scrisă, Bottas a obținut primul pol din 2021 și al 17-lea din carieră, performanță care îl pune pe scandinav la egalitate cu Sir Jackie Stewart. Pilotul zilei de sâmbătă este Esteban Ocon. Ceea ce a reușit să scoată din monopostul alpin cred că este maximum pe care îl putea obține. Cât privește ziua de duminică și marele premiu, piloții care trebuie urmăriți sunt Ricciardo și Stroll. Evident, nu au dat tot ce era mai bun în calificări și asta îi face candidații ideali pentru a fi urmăriți. Dar, probabil, cel mai interesant va fi Fernando Alonso. Performanța Alpine, afișată în antrenamente și calificări, îl face foarte periculos în cursă și cu siguranță va termina în puncte dacă nu are probleme tehnice. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până aici, nu uitați să vă abonați și ne auzim după cursă.